este a nemărturisit Domnului și a cânta numelui Tău prea înalt, a vesti dimineața mila Ta și adevărul Tău în toată noaptea. Bine este a nemărturisit Domnului și a cânta numelui Tău prea înalt, a vesti dimineața mila Ta și adevărul Tău în toată noaptea. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește pe noi! Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește pe noi! Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește pe noi! Slavă Tatălui și Fiului Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor! Amin! Prea Sfântă Treime, miluiește pe noi! Doamne, curățește păcatele noastre, Stăpâne, iartă fără de legile noastre! Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru Sfânt numele Tău! Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, slavă Tatălui și Fiului Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în cer, sfințească-se numele Tău, fie împărăția Ta, facă-se voia Ta. Precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zilele. Dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel viclean. Împărăția și puterea și slava Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. În biserica slavei Tale stând în cer, asta ni se pare născătoare de Dumnezeu. Ceea ce ești ușă cerească, deschide nouă ușa milei Tale. Doamne, miluiește, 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 Doamne, miluiește. Slavă Tatălui și Fiului Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Ceea ce ești mai cinstit decât heruvimii și mai slăvit fără de asemănare decât serafimii, care fără stricăciune pe Dumnezeu cuvântul a născut. Pe tine, cea cu adevărat născătoare de Dumnezeu, te mărim. Într-un numele Domnului, binecuvintează, Părinte! Cel ce este binecuvântat, Hristos Dumnezeul nostru, totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Împărate Ceresc, pe binecredinciosul nostru popor ocrotește. Credința o întărește, pe cei răi îmblânsește, lumea opacă, sfânt locașul acesta bine îl păzește. Pe cei mai înainte răposați, părinții și frații noștri, în locașele dreptilor îi așează, iar pe noi, într-o pocăință și mărturisire, ne primește ca un bun și de oameni iubitor. Doamne, și de multe. Al iubirii de stăpânie și al grăirii în deșert, în umilda mie. Iar Duhul curăției al gândului smerit, al răbdării și al dragostei dăruiește în mie slugitare. Așa, Doamne Împărate, dăruiește ca să învăț greșelile mele, să nu sunt despre fratele meu, că binecuvântat ești în vecii vecilor. Amin. Dumnezeule, milostivi-mi, e păcătosul. Dumnezeule, curățește-mă pe mine, păcătosul. Cel ce m-a zidit, Dumnezeule, mântuiește-mă, fără de număr am greșit, Doamne, iartă-mă. Dumnezeule, milostiv, fii-mi, păcătosul. Dumnezeule, curățește-mă pe mine, păcătosul. Cel ce m-a zidit, Dumnezeule, mântuiește-mă, fără de număr am greșit, Doamne, iartă-mă. Dumnezeule, milostiv, fii-mi, păcătosul. Dumnezeule, curățește-mă, păcătosul. Cel ce m-a zidit, Dumnezeule, mântuiește-mă, fără de număr am greșit, Doamne, iartă-mă. Doamne și Stăpânul vieții mele, Duhul trândăvii al grijii de multe, al iubirii de stăpânie și al grăirii în deșert, nu mi-l da mie. Iar Duhul curăției al gândului smerit, al răbdării și al dragostei, dăruiește-l mie slugitare. Așa, Doamne Împărate, dăruiește-mi ca să-mi văd greșelile mele, să nu sunt despre fratele meu, că binecuvântat ești în vecii vecilor. Amin. Veniți să ne închinăm Împăratului nostru Dumnezeu. Veniți să ne închinăm și să cădem la Hristos, Împăratul nostru Dumnezeu. Veniți să ne închinăm și să cădem la însuși Hristos, Împăratul și Dumnezeul nostru. Graiurile mele, ascultă-le, Doamne, înțelege strigarea mea, ia aminte la glasul rugăciunei mele, Împăratul meu și Dumnezeul meu, căci către tine mă voi ruga, Doamne, dimineața vei auzi glasul meu, dimineața voi sta înaintea ta și mă vei vedea că tu ești Dumnezeu care nu voiești fără de legea, nici nu va locui lângă tine cel ce viclenește. Nu vor sta călcătorii de lege în preajma ochilor tăi, urât ai pe toți cei ce lucrează fără de lege. Vei pierde pe toți cei ce grăiesc minciuna. De ucigași, de viclean se scârbește Domnul, iar eu, într-o mulțimea milei tale, voi intra în casa ta,
mă voi închina spre sfânt locașul Tău întru frica Ta. Doamne, povățuiește-mă, Tu dreptatea Ta, din pricina dușmanilor mei, îndreptează înaintea mea calea Ta, cum este în gura lor adevăr, inima lor este deșartă, groapă deschisă gurmazul lor cu limbile lor, viclene, judecă-i pe ei, Dumnezeule, să cadă din sfaturile lor după mulțimea nelegiuirilor lor, alungă-i pe ei că Te-au omorât, Doamne, și să se veselească toți cei ce nădăjduiesc în Tine. În veac se vor bucura și Te vei sălăștui întru ei și se vor lăuda cu Tine toți cei ce iubesc numele Tău, că Tu vei binecuvânta pe cel drept, Doamne, căci cu arma bunei voi ne-ai încununat pe noi. Doamne, scăpare Te-ai făcut nouă în neam și în neam, mai înainte de a se face munții și a se zidi pământul și lumea din veac și până în veac ești Tu, nu întoarce pe om într-o smerinie, Tu care ai zis, întoarceți-vă, fii ai oamenilor, că 1000 de ani înaintea ochilor Tăi sunt ca ziua de ieri care a trecut și ca straja nopții. Nimicnicie vor fi anii lor, dimineața ca iarba va trece, dimineața va înfulori și se va trece, seara va cădea, se va întări, se va usca, că ne-am sfârșit de urgia Ta și de mânia Ta, ne-am tulburat, puse-i fără de legile noastre înaintea Ta, greșelile noastre ascunse la lumina feței Tale, că toate zilele noastre s-au împuținat și într-o mânia Ta ne-am stins, anii noștri s-au socotit ca în pânza unui păianjen, zilele anilor noștri s-au socotit ca pânza unui păianjen, zilele anilor noștri s-au sunt 70 de ani, iar de vor fi în putere 80 de ani. Și ce este mai mult decât aceștia, o steneală și durere? Că trece viața noastră și ne vom duce. Cine cunoaște puterea urgiei Tale și ne măsoară mânia Ta după temerea de Tine? Învață-ne să socotim bine zilele noastre, ca să ne îndreptăm inimile spre înțelepciune. Întoarce-ne, Doamne, până când și mângâie pe robii Tăi. Umplu-ne-am dimineața de mila Ta și ne-am bucurat și ne-am veselit în toate zilele vieții noastre. Veselitu-ne-am pentru zilele în care ne-ai smerit, pentru ani în care am văzut rele și caută spre robii Tăi și spre lucrurile Tale și îndreptează pe fiii lor. Și să fie lumina Domnului Dumnezeului nostru peste noi și lucrurile mâinilor noastre le îndreptează. Mila și judecata Ta voi cânta Ție, Doamne, cânta voi și voi înțelege, mergând pe cale fără prihană, când vei veni la mine. Umblat am într-o nerăutate inimii mele, în casa mea. N-am pus înaintea ochilor mei lucruri nelegiuit, pe călcătorii de lege am urât. Nu s-a lipit de mine inima îndărătnică, pe cel rău care se depărta de Tine nu l-am cunoscut. Pe cel ce clevetea ascuns pe vecinul său, pe acela l-am izgonit. Cu cel mândru cu ochiul și nesățios cu inima, cu acela n-am mâncat. Ochii mei sunt peste credincioșii pământului, ca să șadă ei împreună cu mine. Cel ce umblă pe calea cea fără de prihană, acela-mi sluja. Nu va locui în casa mea cel mândru, cel ce grește nedreptăți, nu va sta înaintea ochilor mei. În dimineți voi judeca pe toți păcătoșii pământului, ca să nimicesc din cetatea Domnului pe toți cei ce lucrează fără de legea. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Aleluia, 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 slavă Ție, Dumnezeule! Aleluia, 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 slavă Ție, Dumnezeule! Aleluia, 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 slavă Ție, Dumnezeul nostru, slavă Ție! Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește! Dimineața auzi glasul meu, împăratul meu și Dumnezeul meu. Graiurile mele ascultă-le, Doamne, înțelege strigarea mea. Dimineața auzi glasul meu, împăratul meu și Dumnezeul meu. Pe Tine mă voi ruga, Doamne. Dimineața auzi glasul meu, împăratul meu și Dumnezeul meu. Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Cum te vom numi pe Tine, ceea ce ești plină de har? Cer că ai răsărit pe soarele dreptății, rai că ai odrăzlit floarea nestricăciunii, fecioară că ai rămas nestricată, maică curată pentru că ai avut în sfintele Tale brațe Fiul pe Dumnezeul tuturor, pe acela roagă-L să mântuiască sufletele noastre. Pașii mei îndreptează-i după cuvântul Tău și să nu mă stăpânească nicio fără de lege. Pașii mei îndreptează-i după cuvântul Tău și să nu mă stăpânească nicio fără de lege. Izbăvește-mă de clevetirea oamenilor și voi păzi poruncile Tale. Izbăvește-mă de clevetirea oamenilor și voi păzi poruncile Tale. Fața Ta arată-o peste robul Tău și voi învăța îndreptările Tale. Fața Ta arată-o peste robul Tău și mă învață îndreptările Tale.
se umple gurile noastre de lauda ta, Doamne, ca să lauzi slava ta toată ziua mare cuvința ta. Să se umple gurile noastre de lauda ta, Doamne, ca să lăudăm slava ta toată ziua mare cuvința ta. Să se umple gurile noastre de lauda ta, Doamne, ca să lauzi slava ta toată ziua mare cuvința ta. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Prea Sfântă Treime, miluiește-ne pe noi, Doamne, curățește păcatele noastre, Stăpâne, iartă fără de legile noastre, Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru Sfânt numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, slavă Tatălui și Fiului Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și ne iertăm greșiților noștri. Și ne duce pe noi în ispită, cine izbăvește de cel viclean. Ta este împărăția și puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. E preaslăvita Maica lui Dumnezeu și mai sfântă decât Sfinții Îngeri, fără tăcere o lăudăm cu inima și cu gura, născătoare de Dumnezeu pe dânsa mărturisind-o, ca pe ceea ce cu adevărat a născut pe Dumnezeu întrupat și se roagă neîncetat pentru sufletele noastre. Doamne miluiește, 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 Doamne miluiește. Doamne miluiește, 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 Doamne miluiește. Doamne miluiește, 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 Doamne miluiește. Doamne miluiește, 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 Doamne miluiește. Cerci în toată vremea și în tot ceasul, în cer și pe pământ, ești închinat și slăvit, Hristoase Dumnezeule. Îndelung răbdătorule, mult milostive și mult milosâr, de care pe cei drepți iubești, pe cei păcătoși miluiești, care pe toți chemi la mântuire, într-o făgăduință bunătăților ce au să fie în sus, Doamne, primește și rugăciune noastră în ceasul acesta și îndreptează viața noastră spre poruncile Tale, sufletele noastre le sfințește, trupurile curățește-le, cugetele îndreptează-le, gândurile curățește-le și ne izbăvește pe noi de tot necazul celor rele și al durerii. Conjoară-ne pe noi cu Sfinții Tăi Îngeri, ca prin mijlocile lor fiind păziți și povățuiți să ajungem la unitatea credinței și la cunoștința slavei Tale cine apropiată, că binecuvântat ești în vecii vecilor. Amin. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Ceea ce ești mai cinstită decât heruvimii și mai slăvită fără de asemănare decât serafimii, care fără strigăciune pe Dumnezeu cuvântul ai născut, pe Tine cea cu adevărat născătoare de Dumnezeu te mărim. Într-un numele Domnului, binecuvintează, Părinte! Dumnezeule, milostivește despre noi și ne binecuvintează, luminează fața Ta spre noi și ne miluiește. Amin. Doamne și Stăpânul vieții mele, Duhul trândăvii al grijii de multe, al iubirii de stăpânie și al grăierii în deșert, numi-L, Doamne. Iar Duhul curăției al gândului smerit, al răbdării și al dragostei, dăruiește-L mie, slugitare. Așa, Doamne, Împărate, dăruiește-mi ca să-mi văd greșelile mele, să nu sunt des pe fratele meu, că binecuvântat ești în vecii vecilor. Amin. Dumnezeule, milostiv fii mie păcătosul, Dumnezeule, curățește-mă pe mine păcătosul, cel ce m-ai zidit, Dumnezeule, mântuiește-mă, fără de număr am greșit, Doamne, iartă-mă. Dumnezeule, milostiv fii mie păcătosul, Dumnezeule, curățește-mă pe mine păcătosul. Cel ce m-a zidit, Dumnezeule, mântuiește-mă, fără de număr am greșit, Doamne, iartă-mă. Dumnezeule, milostiv fii mie păcătosul, Dumnezeule, curățește-mă pe mine păcătosul. Cel ce m-a zidit, Dumnezeule, mântuiește-mă, fără de număr am greșit, Doamne, iartă-mă. Dumnezeule, milostiv fii mie păcătosul,
Dumnezeule, curățește-mă pe mine păcătosul, cel ce mai zidit, Dumnezeule, mântuiește-mă fără de mâna greșit, Doamne, iartă-mă. Doamne și stăpânul vieții mele, Duhul trândăvii al grijii de multe, al iubirii de stăpânie și al gării de șer, nu-mi-l da mie. Iar Duhul curății al Domnului smerit, al răbdării și al dragostei, dăruiește-l mie slugii tale. Așa, Doamne, împărate, dorește-mi ca să-mi văd greșelile mele, să nu sunt despre fratele meu. Că binecuvântat ești în vecii vecilor. Amin. Hristoasă, lumina cea adevărată, care luminezi și sfințești pe tot omul ce vine în lume, să se însemneze peste noi lumina feței tale, ca întru ea să vedem lumina cea neapropiată. Îndreptează pașii noștri spre lucrarea poruncilor tale, pentru rugăciunile preacuratei tale, Maici, și ale tuturor sfinților tăi. Amin. Veniți să ne chinăm Împăratului nostru Dumnezeu. Veniți să ne chinăm și să cădem la Hristos, Împăratul nostru Dumnezeu. Veniți să ne chinăm și să cădem la însuși Hristos, Împăratul și Dumnezeul nostru. Auzi, Doamne, dreptatea mea, ia aminte cererea mea. Ascultă rugăciunea mea din buze fără de viclenie. De la fața ta judecata mea să iasă, ochii mei să vadă cele drepte. Cercetata inima mea noaptea e cercetată, cu foc mai lămurit. Dar nu s-a aflat într-o mine loc nedrept, ca să nu grăiască gura mea lucruri omenești, pentru cuvintele buzelor tale eu am păsit căiază. Îndreptează picioarele mele în cărările tale, ca să nu se clatine pașii mei. Eu am strigat că m-ai auzit, Dumnezeule, pleacă urechea ta către mine și auzi cuvintele mele. Minunate familiile tale, cel ce mântuiești pe cei ce nădăjduiesc în tine, de cei ce stau împotriva dreptei tale. Păzește-mă, Doamne, ca pe lumina ochilor, cu acoperământul aripilor tale. Acoperă-mă de față necredincioșilor care mă necășesc pe mine. Vrășmașii mei sufletul meu l-au cuprins, cu grăsime inima lor și-au încuiat, gura lor a grăit mândrie. Izgonindu-mă, acum m-au înconjurat ochii lor și au ațintit ca să mă plece la pământ. Apucat-mă ca un leu gata de pradă, ca un pui de leu ce locuiește în ascunzișuri. Scoală-te, Doamne, întâmpină-i pe ei și împiedică-i. Izbăvește sufletul meu de cel necredincios cu sabia ta, Doamne. Desparte-mă de oamenii acestei lumi ce și-au parte în viață, că ți-au umplut pântecele lor de bunătățile tale, săturatul sau fiii lor și-au lăsat rămășițele pruncilor. Iar eu, într-o dreptate, mă voi arăta feței tale, sătura-mă voi când se va arăta slavă ta. Către tine, Doamne, am ridicat sufletul meu, Dumnezeul meu, spre tine am nădăjduit să nu fiu rușinat în veac. Nici să râdă de mine vrăjmașii mei, pentru că toți cei ce te așteaptă pe tine nu se vor rușina. Să se rușineze toți cei ce fac fără de lege în deșert. Căile tale, Doamne, arată-mi și cărările tale mă învață. Îndreptează-mă spre adevărul tău și mă învață că tu ești Dumnezeu, Mântuitorul meu, și pe tine te-am așteptat toată ziua. Adu-ți aminte de îndurările tale și de milele tale, Doamne, că din veac sunt. Păcatele tinereților mele și ale neștiinței mele nu le pomeni. După mila ta pomenește-mă tu pentru bunătatea ta, Doamne, bun și drept este Domnul. Pentru această lege va pune celor ce greșesc în cale. Îndreptava pe cei blânzi la judecată, învățava pe cei blânzi căile sale. Toate căile Domnului sunt milă și adevăr pentru cei ce caută așezământul lui și mărturiile lui. Pentru numele tău, Doamne, curățește păcatul meu că mut este. Cine este omul cel ce se teme de Domnul, legea va pune lui în calea pe care a ales-o. Sufletul lui într-o bunătăți se va sălășlui și semiția lui va moșteni pământul. Domnul este întărirea celor ce se tem de dânsul, așezământul lui îl va arăta lor. Ochii mei sunt pururea spre Domnul, că El va scoate din lanț picioarele mele. Caută spre mine și mă miluiește, că singur născut și sărac sunt eu. Necazurile inimii mele s-au înmulțit, din nevoile mele scoate. Vezi smerenia mea și osteneala mea și mi-iartă toate păcatele mele. Vezi pe vrășmașii mei că s-au înmulțit și cu ură nedreaptă mă ură. Păzește sufletul meu și mă izbăvește, să nu mă rușinesc că am nădăjduit în tine cei fără de răutate și cei drepți au lipit de mine, că te-am așteptat, Doamne. Izbăvește Dumnezeule pe Israel de toate necazurile lui. Miluiește-mă, Dumnezeule, după mare mila ta și după mulțimea îndurărilor tale, șterge fără de legea mea. Spală-mă întru totul de fără de legea mea și de păcatul meu mă curățește. Că fără de legea mea o cunosc și păcatul meu înaintea mea este pururea. Ție unde am greșit și rău înaintea ta am făcut, așa încât drept ești tu întru cuvintele tale și biruitor când vei judeca tu. Că iată, întru fără de lege m-am zămislit și în păcate m-a născut maica mea. Că iată adevărul ai bicele înarătate și le-a ascuns ale înțelepciunii tale mi-a arătat mie. Stropi-mă vei cu isop și mă vei curăți, spăla-mă vei și mai mult decât săpadă mă voi albi. Auzului meu îi vei da bucurie și veselie, bucuroase, bucuroasele cele smerite. Întoarce fața ta de către păcatele mele și toate, fără de legile mele șterge. Inima curată sidește într-un mine Dumnezeule și Duh drept înnoiește într-un cele din lăuntru ale mele.
nu mă lepăda de la fața ta și Duhul tău cel sfânt nu-l lua de la mine. Dă-mi iarăși bucuria mântuirii tale și cu Duh stăpânitor mă întărește. Învăța voi pe cei fără de lege căile tale și cei necredincioși la tine se vor întoarce. Izbăvește-mă de vărsarea de sânge, Dumnezeule, Dumnezeul mântuirii mele. Bucurase va limba mea de dreptatea ta. Doamne, buzele mele vei deschide și gura mea va vesti lauda ta. Că de-ai fi voit jertfă ți-aș fi dat. Arderile de tot nu le vei binevoi. Jertfa lui Dumnezeu, Duhul umilit, inima înfrântă și smerită, Dumnezeu nu o va urgisi. Fă bine, Doamne, într-o bunăvoirea ta Sionului și să se zidească zidurile Ierusalimului. Atunci vei binevoi jertfa dreptății prin osul și arderile de tot. Atunci vor pune pe altarul tău viței. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Aleluia, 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 slavă ție Dumnezeule. Aleluia, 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 slavă ție Dumnezeule. Aleluia, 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 slavă ție Dumnezeul nostru, slavă ție. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Doamne, cel ce pe preasfântul tău Duh, în ceasul al treilea l-ai trimis apostolilor tăi, pe acesta bunule nu-l lua de la noi, ci îl înnoiește într-o noi, cei ce ne rugăm ție. Inima curată zidește într-o mine, Dumnezeule, și Duh drept înnoiește într-o cele din lăuntru ale mele. Doamne, cel ce pe preasfântul tău Duh în ceasul a treilea l-ai trimis apostolilor tăi, pe acesta bunule nu-l lua de la noi, ci îl înnoiește într-o noi, cei ce ne rugăm ție. Nu mă lepăda pe mine de la fața ta și Duhul tău cel sfânt nu-l lua de la mine. Doamne, cel ce pe preasfântul tău Duh în ceasul al treilea l-ai trimis apostolilor tăi, pe acesta bunule nu-l lua de la noi. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Născătoare de Dumnezeu, Tu ești vița cea adevărată care ai odrăzit rodul vieții. Ție ne rugăm, roagă-te, Stăpână, cu Sfinții Apostoli și cu toți Sfinții să se miluiască sufletele noastre. Doamne Dumnezeu, Domnul este binecuvântat, binecuvântat este Domnul ziua în toate zilele. Să ne călăuzească spre bine Dumnezeul mântuirii noastre. Dumnezeul nostru este Dumnezeul mântuirii. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Preasfântă Treime, miluiește-ne pe noi. Doamne, curățește păcatele noastre. Stăpâne, iartă fără de legile noastre. Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne-o nouă astăzi și ne iardă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri, și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel viclean. Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Binecuvântat ești Hristoase, Dumnezeul nostru, Cel ce prea înțelepți pe pescare ai arătat trimițându-le lor Duhul Sfânt și prin trâns și lumea ai vânat iubitorile de oameni, slavă ție. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, grabnică și tare mângâiere de robilor tăi, Iisuse, când se mâhnesc duhurile noastre, nu te osebi de sufletele noastre într-un necaz. Nu te depărta de gândurile noastre într-o primejdie, ci pururea ne întâmpină pe noi. Apropie-te de noi, apropie-te cel ce ești pretutindeni. Precum și cu apostolii tăi ai fost pururea, așa și cu cei ce te doresc pe tine. Unește-te îndurate ca fiind împreună cu tine să te lăudăm pe tine și să slăvim pe Duhul tău cel întru tot sfânt. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Nădejdea, ocrotirea și scăparea creștinilor, zidne-nbiruicelor slab, limane, înviforat, Tu ești născătoare de Dumnezeu prea curată.
Și precum lumea o mântuiești cu neîncetată rugăciunea ta, pomenește-ne și pe noi, Fecioară, întru tot lăudată. Doamne, miliște, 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 Doamne, miliște. Cel ce în toată vremea și în tot ceasul în cer și pe pământ ești închinat și slăvit, Hristoase Dumnezeule, îndelung răbdătorule, mult milostive și mult milosârdie, care pe cei drepți iubești, pe cei păcătoși și miluiești, care pe toți chem la mântuire într-o făgăduință bunătăților ce au să fie. Însuți, Doamne, primește și rugăciunile noastre în ceasul acesta și îndreptează viața noastră spre poruncile tale. Sufletele noastre le sfințește, trupurile curățește-le, cugetele îndreptează-le, gândurile curățește-le și ne izbăvește pe noi de tot necazul celor rele și al durerii. Înconjoară-ne pe noi cu sfinții tăi îngeri, ca prin mijlocirea lor, fiind pățiți și povățuiți, să ajungem la unitatea credinței și la cunoștința slavei tale cele neapropiate, că binecuvântat ești în vecii vecilor. Amin. Doamne, miliște, Doamne, miliște, Doamne, miliște, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Ceea ce ești mai cinstită decât teruvimii și mai slăvită fără de asemănare decât serafimii, care fără stricăciune pe Dumnezeu, cuvântul ai născut pe tine cea cu adevărat născătoare de Dumnezeu te mărim. Într-un numele Domnului, binecuvintează, Părinte! Dumnezeule, milostivește spre noi și ne binecuvintează, luminează fața ta spre noi și ne miluiește! Amin! Doamne și Stăpânul vieții mele, Duhul trândăvii al grijii de multe, al iubirii de stăpânie și al gării de șer numele Damien! Iar Duhul curăției al gândului smerit, al răbdării și al dragostei, dăruiește-l mie slujitar. Așa, Doamne Împărate, dăruiește-mi ca să-mi văd greșelile mele, să nu sunt des pe fratele meu. Să binecuvântate și în vecii vecilor. Amin. Dumnezeule, milostiv, fii mie păcătosul. Dumnezeule, curățește-mă, fii mie păcătosul. Cel ce m-a zis, Dumnezeule, mântuiește-mă fără de număr, Andrei și Doamne, iartă-mă. Dumnezeule, milostiv, fii mie păcătosul. Dumnezeule, curățește-mă pe mine păcătosul. Cel ce m-a izidit, Dumnezeule, mântuiește-mă. Fără de număr am greșit, Doamne, iartă-mă. Dumnezeule, milostiv, fii mie păcătosul. Dumnezeule, curățește-mă pe mine păcătosul. Cel ce m-a izidit, Dumnezeule, mântuiește-mă. Fără de număr am greșit, Doamne, iartă-mă. Doamne și Stăpânul vieții mele, Duhul trândăvii al grijii de multe, al iubirii de stăpânie și al gării de șerul meu, Doamne. Iar Duhul curăției al gândului smerit, al răbdării și al dragostei, dăruiește mie slugii tale. Așa, Doamne Împărate, dăruiește-mi ca să-mi văd greșelile mele, să nu sunt despre fratele meu. Că binecuvântat ești în vecii vecilor. Amin. Stăpâne Dumnezeule, Părinte atotputernice, Doamne Fiule, Unule născut, Iisuse Hristoase și Duhule Sfinte, o Dumnezeire, o putere, miluiește-mă pe mine păcătosul și cu judecățile pe care le știi, mântuiește-mă pe mine nevrednicul robul tău, că binecuvântat ești în vecii vecilor. Amin. Veniți să ne închinăm Împăratului nostru Dumnezeu, veniți să ne închinăm și să cădem la Hristos, Împăratul nostru Dumnezeu, veniți să ne închinăm și să cădem la însuși Hristos, Împăratul și Dumnezeul nostru. Dumnezeule, într-un numele tău mântuiește-mă și într-o puterea ta mă judecă. Dumnezeule, auzi rugăciunea mea, ia aminte cuvintele gurii mele, că străinii s-au ridicat împotriva mea și cei tare au căutat sufletul meu. Și n-au pus pe Dumnezeu înaintea lor, că iată, Dumnezeu ajută mie și Domnul este sprijinitorul sufletului meu, întoarce-va cele rele vrăjmașilor mei, cu adevărul tău îi vei pierde pe ei, de bună voi voi jertfiție, lăuda voi numele tău, Doamne, că este bun, că din tot necazul m-a izbăvit și spre vrăjmașii mei a privit ochiul meu. Auzi, Dumnezeule, rugăciunea mea și nu trece cu vederea ruga mea, ia aminte spre mine și mă ascultă. Mâhnitul m-am într-un neliniștea mea și m-am tulburat de glasul vrăjmașului și de necazul păcătosului care a bătut asupra mea fără de lege și într-o mânie m-a vrăjmășit. Inima mea s-a tulburat într-un mine și frica morții a căzut peste mine, teamă și cutremur au venit asupra mea și m-a acoperit întunericul și i-am zis. Cine-mi va da mie aripi ca de porumbel ca să zbor și să mă odihnesc? Iată, m-aș îndepărta fugind și m-a sălășluit în pustie, așteptând pe Dumnezeu, cel ce mă mântuiește de puținătatea sufletului și de vifor.
Risipește-i, Doamne, și împarte limbile lor, că am văzut fără de lege și dezbinare în cetate. Acestea ziua și noaptea au colesc zidurile ei, iar în mijlocul ei e răutate și nedreptate. Și n-a lipsit din ulițele ei camătă și vicleșug, că de m-ar fi ocărât vrăjmașul, aș fi răbdat, și dacă cel ce mă urăște s-ar fi fălit împotriva mea, m-aș fi ascuns de la el. Iar tu, omule, asemenea mie, căpetenia mea și cunoscutul meu, care împreună cu mine te-ai îndulcit de mâncăruri în casa lui Dumnezeu, am umblat în același gând, să vină moartea peste ei și să se pogoare în iadă de vii, că vicleșug este locașul lor în mijlocul lor. Iar eu către Dumnezeu am strigat și Domnul m-a auzit pe mine, seara și dimineața și la amiezi, spune voi, vesti voi și va auzi glasul meu. Izbăviva cu pace sufletul meu de cei ce se apropie de mine, că mulți erau împotriva mea. Auziva Dumnezeu cel ce este mai înainte de vei și va smeri pe ei, că nu le este cu putință să se schimbe și de Dumnezeu nu se tem. Întinsa mâna lui spre răsplătire, dar ei au întinat legământul lui. Risipiți au fost de mânia feței lui și s-au apropiat inimile lor. Muiatul sau cuvintele lor mai mult decât un de lemnul, dar ele sunt săgeți. Aruncă spre Domnul grija ta și El te va hrăni. Nu va da în veac clătinare dreptului, iar tu, Dumnezeule, îi vei dobori pe ei în groapa stricăciunii. Bărbații vărsători de sânge și vicleni nu vor ajunge la jumătatea zilelor lor, iar eu voi nădăjdui spre tine, Doamne. Cel ce locuiește în ajutorul celui prea înalt într-o acoperământul Dumnezeului cerului se va sălășlui. Va zice Domnului, sprijinitorul meu și scăparea mea, Dumnezeul meu voi nădăjdui spre dânsul, că El te va izbăvi din cursa vânătorilor și de cuvântul tulburător, cu spatele te va umbri pe tine și sub aripile lui vei nădăjdui. Ca o armă te va înconjura adevărului, nu te vei teme de frica de noapte, de săgeata ce zboară ziua, de lucrul ce umblă în întuneric, de molima și de diavolul ce bântuie într-o amiază. Cădea vor dinspre latura ta 1000 și 10.000 de-a dreapta ta, dar de tine nu se vor apropia, însă cu ochii tăi vei privi și răsplătirea păcătoșilor vei vedea. Pentru că pe Domnul nădejdea mea, pe Cel prea înalt l-ai pus scăpare ție. Nu vor veni către tine rele și bătaie nu se va apropia de locașul tău, că îngerilor se va porunci pentru tine ca să te păzească în toate căile tale. Pe mâini te vor înălța ca nu cumva să împiedici de piatră piciorul tău, peste aspidă și vasilis vei păși și vei călca peste leu și peste balaur. Că spre mine a nădăjduit și îl voi izbăvi pe el, zice Domnul, îl voi acoperi pe el ca a cunoscut numele meu. Strigava către mine și îl voi auzi pe el, cu dânsul sunt înecat și îl voi scoate pe el și îl voi slăvi. Cu lungime de zile îl voi umple pe el și voi arăta lui mântuirea mea. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Aliluia, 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 slavă ție Dumnezeule! Aliluia, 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 slavă ție Dumnezeule! Aliluia, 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 slavă ție Dumnezeul nostru, slavă ție! Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește! Slavă Tatălui și Fiului și Doamne, cel ce pe preasfântul Tău Duh în ceasul antre. Cel ce în ziua și în ceasul al șaselea ai pironit pe cruce păcatul, cel cu îndrăzneală făcut de Adam în rai, zapisul greșelilor noastre rupe-l, Hristoase Dumnezeule, și ne mântuiește pe noi. Auzi, Dumnezeule, glasul meu și nu trece cu vederea rugăciunea mea. Cel ce în ziua și în ceasul al șaselea ai pironit pe cruce păcatul, cel cu îndrăzneală făcut de Adam în rai, zapisul greșelilor noastre rupe-l, Hristoase Dumnezeule, și ne mântuiește pe noi. Eu către Dumnezeu am strigat și Domnul m-a auzit. Cel ce în ziua și în ceasul al șaselea ai pironit pe cruce păcatul, cel cu îndrăzneală făcut de Adam în rai, zapisul greșelilor noastre rupe-l, Hristoase Dumnezeule, și ne mântuiește pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Neavând îndrăzneală pentru păcatele noastre cele multe, Tu, pe Cel ce s-a născut din Tine, roagă-L născătoare de Dumnezeu Fecioară, că mult poate rugăciunea mai și spre îmblăzirea Stăpânului. Nu trece cu vederea rugăciunile păcătoșilor prea curată,
că milostiv este și poate să mântuiască cel ce a voit a pătimi pentru noi. Sprijinitorul nostru este Dumnezeul lui Iacob și apărător în ziua necazului. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Sprijinitorul nostru este Dumnezeul lui Iacob și apărător în ziua necazului. Sărac sunt eu și înostenel din tinerețile mele. Doamne Dumnezeu, mântuirii mele, ziua am strigat și noaptea înaintea Ta. Sărac și sunt eu și înostenel din tinerețile mele. Sărac sunt eu și înostenel din tinerețile mele. Înțelepciune. Din prorocia lui Isaia citire. Să luăm aminte. Așa zice Domnul. Cu cine veți asemăna voi pe cel puternic și unde veți găsi altul asemenea lui? Chipul cel turnat de un făurar, argintarul îl îmbracă cu aur și îl înfrumusețează cu lățișoare. Săracul, care nu poate oferi mult, alege un lemn care nu putrezește. Își caută un meșter iscusit ca să facă un idol care să nu se clatine. Nu știți voi oare, n-ați auzit, nu vi s-a spus oare de la început, n-ați înțeles voi cei ce vă învățați, voi cei ce vă învață în temerea lumii? El stă în scaun deasupra cercului pământului, pe locuitori îi vede ca pe lăcuste. El întinde cerul ca un văl ușor și îl desface ca un cort de locuit. El preface nimic pe căpetenii, pe judecătorii pământului îi nimicește. Abia sunt sădiți, abia sunt semănați, abia a prins rădăcini tulpina lor în pământ. El suflă peste ele și le usucă și vijelia lui le spulberă ca pe pleavă. Cu cine mă asemănați voi ca să-i fiu asemenea, zice Sfântul? Ridicați ochii în sus și priviți. Cine le-a zidit pe toate acestea? Cel ce scoate oștirea lor cu număr și pe toate pe nume le cheamă. Cel atotputernic și cu mare virtute, niciuna nu-i scapă. Pentru ce zici tu, Iacove, pentru ce grăiești Israele? Calea mea este ascunsă Domnului, dreptul meu este trecut cu vederea de Dumnezeul meu. Nu știi tu sau n-ai aflat tu că Domnul este Dumnezeu veșnic, care a făcut marginile pământului, care nu obosește și nici nu își sleiește puterea? Că înțelepciunea lui este nemărginit de adâncă. El dă tărie celui obosit și celui slab îi dă putere mare. Cei tineri se obosesc, își risipesc puterile și vitejii luptători vor putea să se clatine. Dar cei ce nădăjduiesc întru Domnul vor înnoi puterea lor, le vor crește aripi ca ale vulturului, vor alerga și nu-și vor slei puterea. Vor merge și nu se vor obosi. Înțelepciune să luăm aminte. Fericit este poporul care cunoaște strigând de bucurie. Doamne, în lumina feței Tale vor merge. Fericit este poporul care cunoaște strigând de bucurie. Fericit este poporul care cunoaște strigă de bucurie. De grab să ne întâmpine pe noi îndoierile Tale, Doamne, că am sărăcit foarte. Ajută-ne, Dumnezeule Mântuitorul nostru, pentru slava numelui Tău.
Doamne, izbăvește-ne pe noi și curățește păcatele noastre pentru numele Tău. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Prea Sfântă Treime, miluiește-ne pe noi, Doamne, curățește păcatele noastre, să prin iartă fără de legile noastre, Sfinte cercetează și vindecă neputințele noastre în numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea spre ființă, dă-ne-o nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, și ne izbăvește de cel viclean. A Ta este împărăția și puterea și slava Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Mântuirea ai lucrat în mijlocul pământului, Hristoase Dumnezeule. Pe cruce ai întins prea curate mâinile Tale, adunând toate neamurile cele ce strigă, Doamne, slavă Ție! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Prea curatului Tău chip ne închinăm bunule, cerând iertare greșelilor noastre, Hristoase Dumnezeule, că de voie ai binevoită de sui cu trupul pe cruce ca să-i zbăvești din robia vrăjmașului pe cei pe care i-ai zidit. Pentru aceea, cu mulțumire, strigăm Ție toate umplute de bucurie, Mântuitorul nostru, Cel ce ai venit să mântuiești lumea, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Ceea ce ești izvorul milei, învrednicește-ne pe noi, milostivirii născătoare de Dumnezeu, caută spre poporul cel păcătos și arată, precum de-a pururea puterea Ta, că întru Tine nădăjduind strigăm Ție, bucură-te, ca și oarecând Gavril mai marele voievod al celor fără de trupuri. Doamne miluiește, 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 Doamne miluiește. Cel ce în toată vremea și în tot ceasul în cer și pe pământ ești înghinat și slăvit, Hristoase Dumnezeule, e nelung dădătorule, mult milostive și mult milosârde, care pe cei drepți iubești și pe cei păcătoși miluiești, care pe toți chem la mântuire într-o făgăduință a bunătăților ce au să fie. Însuți, Doamne, primește și rugăciunile noastre în ceasul acesta și îndreptează viața noastră spre poruncile Tale. Sufletele noastre le sfințește, trupurile curățește-le, cugetele îndreptează-le, gândurile curățește-le și ne izbăvește pe noi de tot necazul celor rele și al durerii. Înconjoară-ne pe noi cu Sfinții Tăi Îngeri, ca prin mijlocirea lor fiind păziți și povățuiți, să ajungem la unitatea credinței și la cunoștința slavei Tale cele neapropiate. Că binecuvântat ești în vecii vecilor. Amin. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Ceea ce ești mai cinstită decât hieruvimii și mai slăvită fără de asemănare decât serafimii, care fără stricăciune pe Dumnezeu cuvântul ai născut, pe Tine cea cu adevărat născătoare de Dumnezeu te mărim. Într-un numele Domnului binecuvintează, Părinte! Dumnezeule, milostivește-te spre noi și ne binecuvintează, luminează fața Ta spre noi și ne miluiește. Amin. Doamne și Stăpânul vieții mele, Duhul trândăvii al grijii de multe, al iubirii de stăpânie și al grăirii în deșert, nu-mi-l la Tine. Iar Duhul curăției al gândului smerit, al răbdării și al dragostei, te ruiește în mie, slugii Tale. Așa, Doamne, Împărate, dorește-mi ca să văd greșelile mele, să nu o sândesc pe fratele meu, că binecuvântat ești în vecii vecilor. Amin. Dumnezeule, milostiv cu mine, păcătosul. Dumnezeule, curățește-mi cu mine, păcătosul. Cel ce m-ai zidit, Dumnezeule, mântuiește-mă. Fără de număr am greșit, Doamne, iartă-mă. Dumnezeule, milostiv cu mine, păcătosul. Dumnezeule, curățește-mi cu mine, păcătosul. Cel ce mai zile, Dumnezeule, mântuiește-mă, fără de număr am greșit, Doamne, iartă-mă. Dumnezeule, milostiv fii mie păcătosului, Dumnezeule, curățește-mă pe mine păcătosul. Cel ce mai zile, Dumnezeule, mântuiește-mă, fără de număr am greșit, Doamne, iartă-mă. Doamne și Stăpânul vieții mele, Duhul trândăvii al grijii de multe, al iubirii de stăpânie și al grăinii în deșert, nu-mi-l da mie. Iar Duhul curăției al gândului smerit, al răbdării și al dragostei, dăruiește în mine, slugii Tale. Așa, Doamne, Împărate, dăruiește ca să-mi văd greșelile mele, să nu o sândesc pe fratele meu. Că binecuvântat ești în vecii vecilor. Amin. Amin.
Dumnezeule și Doamne al puterilor, și ziditora toată făptura care pentru milostivirea milei tale cele neasemănate, pe unul născut, Fiul tău, pe Domnul nostru Iisus Hristos, l-ai trimis spre mântuirea neamului nostru și prin cinstită crucea lui zapsul păcatelor noastre l-ai rupt și ai biruit într-o dânsul stăpâniile și puterile întunericului. Însu, Stăpâne, iubitorule de oameni, primește aceste rugăciuni de mulțumire și de cerere ale noastre, ale păcătoșilor și ne izbăvește pe noi de toată căderea în păcate, de tot pierzătoare și întunecată, de toți vrăjmașii văzuți și nevăzuți care caută să ne facă rău, pătrunde cu frica ta trupurile noastre și nu pleca inimile noastre spre cuvinte sau gânduri rele, ci cu dorirea ta rănește sufletele noastre ca spre tine totdeauna căutând și cu lumina cea de la tine povățuiți fiind. La tine, lumina cea neapropiată și pururea fiitoare, privind neîncetată mărturisire și mulțumire ție să înălțăm. Tatălui celui fără de început împreună unei a născut Fiului tău și prea Sfântului și Bunului de viață, Făcătorului tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Veniți să ne închinăm Împăratului nostru Dumnezeu. Veniți să ne închinăm și să cădem la Hristos Împăratului nostru Dumnezeu. Veniți să ne închinăm și să cădem la însuși Hristos Împăratul și Dumnezeul nostru. Cât de iubite sunt locașurile tale, Doamne, al puterilor. Dorește și se sfârșește sufletul meu după curțile Domnului. Inima mea și trupul meu s-a bucurat de Dumnezeu cel viu, că pasără și-a aflat casă și turturea o acui unde își va pune puii săi. Altarele tale, Doamne, al puterilor, Împăratul meu și Dumnezeul meu. Fericiți sunt cei ce locuiesc în casa ta. În vecii vecilor te vor lăuda. Fericit este bărbatul al cărui ajutor este de la tine, Doamne, suișul în inima s-a apus. În valea plângerii, în locul în care a fost pus. Că binecuvântare va da cel ce pune lege. Merge vor din putere în putere, arătați-vă Dumnezeul Dumnezeilor în Sion. Doamne, Dumnezeul puterilor, auzi rugăciunea mea. Ascultă Dumnezeul Iacob, apărătorul nostru, vezi Dumnezeul și caută spre fața unsului tău. Că mai bun este o zi în curțile tale decât mii. Ales să mă fi lepădat în casa lui Dumnezeu mai virtuos decât a locui în locașul nepăcătoșilor. Mila și adevărul iubește Domnul. Dumnezeu har și slavă va da. Dumnezeu nu va lipsi de bunătăți pe cei ce umblă într-o nerăutate. Doamne al puterilor, fericit este omul cel ce nădăjduiește în tine. Binevoit ai, Doamne, pământului tău. Întors ai robimea lui Iacob, iertat ai fărădlegile poporului tău. Acoperit ai toate păcatele lor, potolit ai toată mânia ta. Întors-te-ai de către iuțimea mâniei tale. Întoarce-ne pe noi, Dumnezeu, mântirii noastre și-ți întoarce mânia ta de la noi. Oare în veci te vei mânia pe noi sau vei întinde mânia ta din neam în neam? Dumnezeule, Tu întorcându-Te ne vei dărui viață și poporul Tău se va veseli de Tine. Arată-ne nou, Doamne, mila Ta și mântuirea Ta dă-ne o nouă. Auzi voi ce va grăi într-o mine Domnul Dumnezeu, că va grăi pace peste poporul Său și peste cuvioșii Săi și peste cei ce își întorc inima spre Dânsul. Dar mântuirea Lui aproape este de cei ce se tem de Dânsul, ca să se sălășulească slava în pământul nostru. Mila și adevărul s-au întâmpinat, dreptate și pacea s-au sărutat. Adevărul din pământ a răsărit și dreptate din cer a privit. Că Domnul va da bunătate și pământul nostru își va da rodul său. Dreptatea înaintea lui va merge și va pune pe cale pașii săi. Pleacă, Doamne, urechea ta și mă auzi că sărac și necăjit sunt eu. Păzește sufletul meu că-și cuviu sunt. Mântuiește Dumnezeul meu pe robul tău. Pe cel ce nădăjduiește în tine. Minuiește-mă, Doamne, că spre tine voi striga toată ziua. Veselește sufletul robului tău că spre tine, Doamne, am ridicat sufletul meu. Că Tu, Doamne, bun și blând ești și mult milostiv tuturor celor ce Te cheamă pe Tine. Ascultă, Doamne, rugăciunea mea și ia aminte la glasul cererii mele. În ziua necazului meu am strigat către Tine că m-ai auzit. Nu este asemenea Ție între Dumnezei, Doamne, și nici fapte nu sunt ca faptele Tale. Veni vor toate neamurile pe care le-ai făcut și se vor închina înaintea Ta, Doamne, și vor slăvi numele Tău. Că mare ești Tu cel ce faci minuni, Tu ești singurul Dumnezeu. Povățuiește-mă, Doamne, pe care Ta și voi merge într-o adevărul Tău. Veselească-se inima mea ca să se teamă de numele Tău. Lăudate voi, Doamne, Dumnezeul meu, cu toată inima mea și voi slăbi numele Tău în veac. Că mare este mila Ta spre mine și ai izbăvit sufletul meu din iadul cel mai de jos. Dumnezeule, călcătorii de lege s-au scurat asupra mea și adunarea celor Tare a căutat sufletul meu și nu Te-au pus pe Tine înaintea lor. Dar Tu, Doamne, Dumnezeu îndurat și milostiv, ești îndelung răbdător și mult milostiv și adevărat. Caută spre mine și mă miluiește, dă tăria Ta slugii Tale și mântuiește pe Fiul slujnicei Tale. Fă cu mine semn spre bine ca să vadă cei ce mă urăsc și să se rușineze, că Tu, Doamne, m-ai ajutat și m-ai mângâiat. Fă cu mine semn spre bine ca să vadă cei ce mă urăsc și să se rușineze, că Tu, Doamne, m-ai ajutat și m-ai mângâiat. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Aliluia, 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 slavă Ție, Dumnezeu.
Aleluia, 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 slavă ție, Dumnezeu. Aleluia, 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 slavă ție, Dumnezeu nostru, slavă ție. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Cel ce în ceasul al nouălea pentru noi cu trupul moarte ai gustat, omoară cugetul trupului nostru, Hristoase Dumnezeule, și ne mântuiește pe noi. Să-ți apropie rugăciunea mea înaintea ta, Doamne, după cuvântul tău mă înțelepțește. Cel ce în ceasul al nouălea pentru noi cu trupul moarte ai gustat, omoară cugetul trupului nostru, Hristoase Dumnezeule, și ne mântuiește pe noi. Să intre cererea mea înaintea ta, Doamne, după cuvântul tău mă izbăvește. Cel ce în ceasul al nouălea pentru noi cu trupul moarte ai gustat, omoară cugetul trupului nostru, Hristoase Dumnezeule, și ne mântuiește pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Cel ce pentru noi te-ai născut din Fecioară și răstignirea ai răbda, Bunule, care cu moartea pe moarte ai prădat și învierea ai arătat ca un Dumnezeu, nu trece cu vederea pe cei ce-i zidic cu mâna ta. Arată iubirea ta de oameni milostive, primește pe născătoarea de Dumnezeu ceea ce te-a născut pe tine, care se roagă pentru noi și mântuiește Mântuitorul nostru pe poporul cel desnădăjduit. Nu ne părăsi pe noi până în sfârșit pentru numele tău cel sfânt și nu strica legământul tău și nu depărta mila ta de la noi pentru Avraam cel iubit de tine și pentru Isaac robul tău și Israel sfântul tău. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Preasfântă Treime, miluiește-ne pe noi. Doamne, curățește păcatele noastre, Stăpâne, iartă fără de legile noastre. Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru sfânt numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, cine izbăvește de cel viclean. A Ta este împărăția și puterea și slava Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Văzând îl harul pe începătorul vieții, pe cruce răstignit zicea, de n-ar fi fost Dumnezeu întrupat care cu noi a fost răstignit, nu și-ar fi ascuns soarele rasele sale, nici ar fi clătinat pământul cutremurându-se, ci cel ce toate le-ai suferit, pomenește-mă, Doamne, într-o împărăția Ta. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, în mijlocul a doi tâlhar, cumpăra dreptății s-a aflat crucea Ta, unul adică s-a pogorât în iad cu îngreuierea hulei, iar celălalt s-a izbăvit de greșeli spre cunoașterea cuvântării de Dumnezeu, Hristoase, Dumnezeule, slavă ție. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Pe Mielușelul și Păstorul și Mântuitorul lumii, pe cruce văzându-L ceea ce L-a născut, a zis lăcrimând, lumea se bucură luând izbăvire, iar inima mea arde văzând răstignirea Ta, pe care pentru toți o rabzi, Fiule și Dumnezeul meu. Doamne miluiește, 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 Doamne miluiește. Cel ce în toată vremea și în tot ceasul, în cer și pe pământ ești chinat și slăbit. Hristoase Dumnezeule, îndelung răbdătorule, mult milostive și mult milosânt, care pe cei drepți iubești și pe cei păcătoși miluiești, care pe toți chem la mântuire într-o făgăduință bunătăților ce au să fie. Însuți, Doamne, primește și rugăciunile noastre în ceasul acesta și îndreptează viața noastră spre poruncile Tale. Sufletele noastre le sfințește, trupurile curățește-le, cugetele îndreptează-le, gândurile curățește-le și ne izbăvește pe noi de tot necazul celor rele și al durerii. Înconjoară-ne pe noi cu Sfinții Tăi Îngeri, ca prin mijlocirea lor, fiind păziți și povățuiți, să ajungem la unitatea credinței și la cunoștința slavei Tale cele neapropiate, că binecuvântat ești în vecii vecilor. Amin. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește.
Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Ceea ce ești mai cinstită decât eruvim și mai slăbită fără de asemănare decât serafim, care fără stricăciune pe Dumnezeu cuvântul ai născut pe tine, cea cu adevărat născătoare de Dumnezeu te mărim. Într-un numele Domnului, binecuvintează, Părinte! Dumnezeule, milostivește despre noi și ne binecuvintează, luminează fața ta spre noi și ne miluiește! Amin! Doamne și Stăpânul vieții mele, Duhul trândăvii al grijii de multe, al iubirii de stăpânie și al găririi în deșert, nu mi-l da mie! Iar Duhul curăției al gândului smerit, al răbdării și al dragostei, dăruiește-L mie slugii tale. Așa, Doamne Împărate, dăruiește-mi ca să-mi văd greșelile mele, să nu sunt despre fratele meu, că binecuvântat ești în vecii vecilor. Amin. Stăpâne, Doamne, Iisuse Hristoase, Dumnezeul nostru, Cel ce îndelung ai răbdat pentru greșelile noastre și până la acest ceas de acum ne-ai adus pe noi, pentru care pe lemnul cel de viață făcător, fiind răstignit îl harului celui binecunoscător, intrarea în rai ai făcut și cu moartea pe moarte ai sfărâmat. Curățește-ne pe noi păcătoși și nevrednici robii tăi, că am greșit și fără de lege am făcut și nu suntem vredniți să ridicăm ochii noștri și să privim la înălțimea cerului, pentru că am lăsat calea dreptății tale și am umblat în voile inimii noastre. Și ne rugăm neasemănatei bunătății tale, iartă-ne pe noi, Doamne, după mulțimea milei tale și ne mântuiește pentru sfânt numele tău. Că s-au stins într-o deșertăciune zilele noastre, scoate-ne din mâna potrivnicului, iartă nouă păcatele noastre și omoară gândul nostru cel trupesc, ca lepădând pe omul cel vechi, într-un cel nou să ne îmbrăcăm și ție să viețuim, Stăpânului nostru și Făcătorului de bine. Și așa urmând poruncile tale la odihna cea veșnică să ajungem unde este locașul tuturor celor ce se veselesc, că Tu ești cu adevărat veselia cea adevărată și bucuria celor ce Te iubesc, Hristoase Dumnezeul nostru. Și Ție slavă îți înălțăm împreună și Părintelui Tău celui fără de început și Preasfântului și Bunului și de viață și Tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pentru împărăția Ta când vei veni, pomenește-ne pe noi, Doamne, când vei veni într-o împărăția Ta, fericiți cei săraci cu Duhul, că acelora este împărăția cerurilor. Pomenește-ne pe noi, Doamne, când vei veni într-o împărăția Ta. Fericiți cei ce plâng, că aceia se vor mângâia. Pomenește-ne pe noi, Doamne, când vei veni într-o împărăția Ta. Fericiți cei plânzi, că aceia vor moșteni pământul. Fericiți cei flămânzi și însetați de dreptate, că aceia se vor sătura. Pomenește-ne pe noi, Doamne, când vei veni într-o împărăția Ta. Fericiți cei milostivi, că aceia se vor milui. Pomenește-ne pe noi, Doamne, când vei veni într-o împărăția Ta. Fericiți cei curați cu inima, că aceia vor vedea pe Dumnezeu. Pomenește-ne pe noi, Doamne, când vei veni într-o împărăția Ta. Fericiți făcători de pace, că aceia fiii lui Dumnezeu se vor chema. Pomenește-ne pe noi, Doamne, când vei veni într-o împărăția Ta. Fericiți cei prigoniți pentru dreptate, că acelora este împărăția cerurilor. Pomenește-ne pe noi, Doamne, când vei veni într-o împărăția Ta. Fericiți veți fi când din pricina mea vă vor ocărâ și vă vor prigoni și mințind vor zice tot cuvântul rău împotriva voastră. Pomenește-ne pe noi, Doamne, când vei veni într-o împărăția Ta. Bucurați-vă și vă veseliți, că plata voastră multă este în ceruri. Pomenește-ne pe noi, Doamne, când vei veni într-o împărăția Ta. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pomenește-ne pe noi, Doamne, când vei veni într-o împărăție.
împărăția ta. Omenește-ne pe noi, stăpâne, când vei veni într-o împărăția ta. Omenește-ne pe noi, sfinte, când vei veni într-o împărăția ta. Ceata cerească te laudă pe tine și zice, Sfânt, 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 Domnul Sabaot, plin este cerul și pământul de slava ta. Apropiați-vă de el și vă veți lumina și fețele voastre nu se vor rușina. Ceata cerească te laudă pe tine și zice, Sfânt, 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 Domnul Sabaot, plin este cerul și pământul de slava ta. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, ceata sfinților, îngeri și arhanghelilor cu toate cereștele puteri te laudă pe tine și zice, Sfânt, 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 Domnul Sabaot, plin este cerul și pământul de slava ta. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Cred într-unul Dumnezeu, Tatăl atotțiitorul, Făcătorul cerului și al pământului, al tuturor celor văzute și nevăzute. Și într-unul Domnul Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, unul născut care din Tatăl s-a născut mai înainte de toți vecii. Lumină din lumină, Dumnezeu adevărat din Dumnezeu adevărat, născut, nu făcut, cel de-o ființă cu Tatăl prin care toate s-au făcut, care pentru noi oameni și pentru a noastră mântuire s-a pogorât din cerul și s-a întrupat de la Duhul Sfânt și din Maria Fecioară și s-a făcut om. Și s-a răstignit pentru noi în zilele lui Ponțiu Pilat, a pătimit și s-a îngropat și a înviat a treia zi după Scripturi. Și s-a înălțat la cerul și șade de-a dreapta Tatălui. Și iarăși va să vină cu slavă să judece vii și morți, a cărui împărăție nu va avea sfârșit. Și într-un Duhul Sfânt, Domnul de viață Făcător, care din Tatăl purcede, cel ce împreună cu Tatăl și cu Fiul, este închinat și slăvit care a grăit prin proroci, într-una sfântă, sobornicească și apostolească biserică, mărturisesc un botez spre iertarea păcatelor, aștept învierea morților și viața veacului ce va să fie. Amin. Slăbește, lasă, iartă Dumnezeule greșelile noastre, cele de voie și cele fără de voie, cele cu fapta și cu cuvântul, cele cu știință și cu neștiință. Cele din noapte și din zi, cele cuvinte și cu gândul, toate le iartă nouă, ca un bun și de oameni viitor. Tatăl nostru, care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea spre ființă, dă-ne nouă astăzi și iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel viclean. Tatăl este împărăția și puterea și slava Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh. Amin. Prorocule al lui Dumnezeu și înainte mergătorule al Harului, capul tău, ca un trandafir preasfințit, din pământ aflându-l, vindecări totdeauna luăm, pentru că iarăși, ca și mai înainte, în lume propovăduiești pocăința. Constantin astăzi, cu maica sa Elena, crucea a arătat lemnul cel preacinstit, care este rușinare tuturor iudeilor și armă credincioșilor împărați asupra celor potrivnici. Că pentru noi s-a arătat semn mare și în războaie înfricoșător, apărător al său nebiruit și neînfrânt, ca unul care prin tine din nevoie s-a mântuit, te pune înainte orașul tău, Dimitrie, și ca unul care ai îndrăzneală către Dumnezeu, apără-ne de toate nevoile, ca să strigăm ție, bucură-te, Făcătorule de minuni, Sfinte Dimitrie. Prin credință, întrarepându-ți tare sufletul, Irina, arătat ai rușinat pe cel viclean și mulțime mare de oameni ai adus lui Hristos fericită și purtând porfiră de sângeri, te veselește acum împreună cu îngerii. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Cu Sfinții odihnește Hristoase sufletele adormiților robilor tăi, unde nu este durere nici întristare, nici supin, ci viață fără de sfârșit. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin, ceea ce ești păzitoare creștinilor, neînfruntată, mijlocitoare către Făcătorul, neschimbată. Nu trece cu vederea glasurile de rugăciune ale păcătoșilor, ci apucă înainte, ca o bună spre ajutorul nostru, care cu credință strigăm către tine, grăbește spre rugăciune și sârguiește spre îmblânzire, apărând pururea născătoare de Dumnezeu pe cei ce te cinstesc pe tine. Doamne miluiește, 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 ceea ce ești mai cinstită decât ierubimii și mai slăvită fără de asemănare decât serafimii, care fără stricăciune pe Dumnezeu cuvântul ai născut, pe tine cea cu adevărat
Născătoare de Dumnezeu te mărim. Pentru numele Domnului binecuvintează, Părinte. Dumnezeule milostivește, despre noi și ne binecuvintează, luminează fața ta spre noi și ne miluiește. Amin. Doamne și stăpânul vieții mele, Duhul trândăvii al grijii de multe, al iubirii de stăpânie și al grinii de șert, numi-L, Doamne. Iar Duhul curăției al gândului smerit, al răbdării și al dragostei, dăruiește-L mie slugii tale. Așa, Doamne Împărate, dorește-mi ca să văd greșelile mele, să nu o să îndesc pe fratele meu, că binecuvântat ești în vecii vecilor. Amin. Dumnezeule, milostivi-mi păcătosul. Dumnezeule, curățește-mă pe mine păcătosul. Cel ce mai zis, Dumnezeule, mântuiește-mă, fără de număr am greșit, Doamne, iartă-mă. Dumnezeule, milostivi-mi păcătosul. Dumnezeule, curățește-mă pe mine păcătosul. Cel ce m-ai zidit, Dumnezeule, mântuiește-mă, fără de număr am greșit, Doamne, iartă-mă. Dumnezeule, milostivi-mi mie păcătosul, Dumnezeule, curățește-mă pe mine păcătosul. Cel ce m-ai zidit, Dumnezeule, mântuiește-mă, fără de număr am greșit, Doamne, iartă-mă. Doamne și Stăpânul vieții mele, Duhul trândăvii al grijii de multe, al iubirii de stăpânie și al grăirii în deșert, nu-mi-l dă. Iar Duhul curăției al Domnului smerit, al răbdării și al dragostei, dăruiește-mi mie slugii tale. Așa, Doamne Împărate, dăruiește-mi ca să-mi văd greșelile mele, să nu sunt des pe fratele meu, că binecuvântat ești în vecii vecilor. Amin. Venim să ne închinăm Împăratului nostru Dumnezeu, venim să ne închinăm și să cădem la Hristos, Împăratul nostru Dumnezeu, venim să ne închinăm și să cădem la însuși Hristos, Împăratul și Dumnezeul nostru. Binecuvintează sufletul al meu pe Domnul, Doamne Dumnezeu meu slăvit, Te-ai foarte într-o strălucire și în mare podoabă Te-ai îmbrăcat. Cel ce Te îmbraci cu lumina ca și cu o haină, Cel ce întinzi cerul ca un cort, Cel ce acoperi cu ape cele mai de deasupra ale Lui, Cel ce pui norii suirea Ta, Cel ce umbli peste aripile vânturilor, Cel ce faci pe îngerii Tăi duhuri și pe slugile Tale pară de foc, Cel ce întemeiați pământul pe întărirea Lui și nu se va clătina în veacul veacului. Adâncul ca o haină este îmbrăcămintea Lui, peste munți vor sta ape, de certarea Ta vor fugi, de glasul tunetului Tău se vor înfricoșa. Se suie munți și se coboară voi în locul în care le-ai întemeiat pe ele, hotare pus pe care nu îl vor trece și nici nu se vor întoarce să acopere pământul. Ceea ce temiți zboare în voi prin mijlocul munților vor trece ape, adăpase vor toate fiarele câmpului, asinii sălbatici și setea își vor potoli. Peste acelea păsările cerului vor locui, din mijlocul stâncilor vor da glas. Cel ce adă pe munții din cele mai de deasupra ale Tale, din rodul lucrurilor Tale se va sătura pământul. Cel ce răsarbi iarbă dobitoacelor și verdeasă spre trebuința oamenilor, ca să scoată pâine din pământ, și vinul veselește inima omului, ca să veselească fața cu unt de lemn și pâinea inima omului o întărește. Săturați se vor cu pacii câmpului cedrii Libanului pe care i-ai sădit. Acolo păsările își vor face cui blocajul cocostârcului în chiparoși, munții cei înalți adăpost cerbilor, stâncile scăpare iepurilor. Făcut a luna spre vremi soarele și a cunoscut apusul său, pusă întuneric și s-a făcut noapte, când vor ieși toate fiarele pădurii. Puii leilor mugesc ca să apuce și să ceară de la Dumnezeu mâncarea lor. Răsărita soarele și s-au adunat și în culcușurile lor se vor culca. Ieși va omul de la lucrul său și la lucrarea sa până seara, cât s-au mărit lucrurile Tale, Doamne, toate cu înțelepciune Le-ai făcut. Umplutu-s pământul de zidirea Ta mare, aceasta este întinsă și largă, acolo se găsesc târătoare cărora nu este număr, vietăți mici și mari. Acolo curăbile umblă balaurul acesta pe care L-ai zidit ca să se joace în ea. Toate către Tine așteaptă ca să le dai lor hrană la bună vreme. Dându-le Tu lor vor aduna, deschizând Tu mâna Ta, toate se vor umple de bunătăți. Dar întorcându-ți fața Ta se vor tulbura. Lua vei Duhul lor și se vor sfârși și în țărâne se vor întoarce. Trimite vei Duhul Tău și se vor zidi și vei înnoi fața pământului. Fie slava Domnului în veac, veselit se va Domnul de lucrurile Sale. Cel ce caută spre pământ și îl face pe el de se cutremură, Cel ce se atinge de munți și fumegă. Cânta voi Domnului în viața mea, cânta voi Dumnezeului meu cât voi fi. Plăcute să-i fie Lui cuvintele mele, iar eu mă voi veseli de Domnul. Piară păcătoșii de pe pământ și cei fără de lege ca să nu mai fie. Binecuvintează sufletul meu pe Domnul. Soarele și-a cunoscut apusul său, pusă întuneric și s-a făcut noapte. Cât s-au mărit lucrurile Tale, Doamne, toate cu înțelepciune Le-ai făcut.
Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Aleluia, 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 slavă ție Dumnezeule. Aleluia, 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 slavă ție Dumnezeule. Aleluia, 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 slavă ție Dumnezeul nostru, slavă ție. Cu pace Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește. Cu pace de sus și pentru mântuirea sufletelor noastre, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește. Pacea toată lumea, pentru bunăstarea Sfintelor lui Dumnezeu, Biserici, pentru mirea tuturor, Domnului să Doamne, miluiește! Sfântă Biserica aceasta și pentru cei ce cu credință, cu evlavie și cu frică de Dumnezeu intră și se roagă în ea, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Daniel, arhiepiscopul Bucureștilor, mitropolitul Munteniei și Dobrogei, locțitorul tronului Cezarei Capadociei și patriarhul Bisericii Ortodoxe Române, pentru cinstita preoțime și cea întru Hristos diaconime, pentru tot clerul și poporul Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Josul, popor român de pretutindeni, pentru conducătorii țării noastre, pentru mai mari orașelor și ai satelor și pentru iubitoarea de Hristos armată, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru silocașul acesta, orașul acesta, țara aceasta, pentru toate orașele și satele și pentru cei ce cu credință locuiesc în ele, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru bunăndocmirea văzduhului, pentru îmbelșugarea roadelor pământului și pentru vremuri pașnice, Domnului să ne rugăm. Cei ce călătoresc pe uscat, pe ape și prin aer, pentru cei bolnavi, pentru cei ce se ostenesc, pentru cei robici, pentru a lor mântuire, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să binecuvinteze lucrările ce se săvârșesc la zidirea catedralei mântuirii neamului, întru slava lui Dumnezeu și spre ocrotirea poporului român, cu bună sporire să fie aduse la bun sfârșit cu harul și cu lucrarea Preasfântului Duh, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să dezrădăcineze ura, îndrăjbirea și dorința de stăpânire din inimile celor ce asupreste ce nevinovați, aducă între ei dragoste nefățarnică, înțelegerea și împreună viețuirea pașnică, și să înceteze războiul, tulburarea și suferințele oamenilor, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să izbăvească de strâmbtorare pe cei asupriți de nevălire armatelor, iar pe asupritori să-i întoarcă de la rău, și să-i călăuzească spre pace și dragoste, încât nimeni să nu piară, iar pacea să domnească între oameni, spre bucuria tuturor. Domnului să ne rugăm! Doamne, miluiește! Pentru ca să fim izbăviți noi de tot necazul, mânia, primejdia și nevoia, apără, mântuiește, miluiește și ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Doamne, miluiește! Pe preasfântul
sfântă, curată, prea binecuvântată, slăvită, slăvena noastră de Dumnezeu născătoarea și pururea Fecioara Maria cu toți sfinții să o pomeni. Sfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Pe noi înșine și unii pe alții și toată viața noastră, lui Hristos Dumnezeu să o dă. Ție, Doamne! Ție să cuvine toată slava, cinstea și închinăciunea Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Ție ți se cuvine cântare, Dumnezeule, în Sion, și ție ți se va împlini făgăduința în Ierusalim. Auzi rugăciunea mea către tine, tot trupul va veni. Cuvintele celor fără de lege ne-au biruit pe noi și nelegiurile noastre tu le vei curăți. Fericit este cel pe care l-ai ales și l-ai primit locuiva în curțile tale. Ne vom umple de bunătățile casei tale. Sfânt este locajul tău minunat în dreptate. Auzi-ne pe noi, Dumnezeule, Mântuitorul nostru, nădejdea tuturor marginilor pământului și a celor de pe mare departe. Cel ce gătești munții cu tăria ta, încinzi fiind cu putere. Cel ce tulbure adâncul mării și vuietul valurilor ei. Tulburase vor neamurile și se vor spăimânta cei ce locuiesc marginile de semnele lui. Ieșirile dimineții și ale serile vei veseli. Cercetat ai pământul și l-ai adăpat pe el, bogățiile lui le-ai mulțit. Râul lui Dumnezeu s-a umplut de apă, gătit ai hrana lor, că așa este gătirea ta. Adabă brazele lui, mulțește roadele lui și se vor bucura de picături de ploaie răsărind. Vei binecuvânta cu luna anului bunătății tale și câmpiile se vor umple de roade grase. Îngrășase vor pășunile pustiei și cu bucurie dealurile se vor încinge. Îmbrăcatul sau pășunile cu turme și văile vor înmulți grâul, vor striga și vor cânta. Strigați lui Dumnezeu tot pământul, cântați numelui Său, dați slavă laudei Lui. Ziceți lui Dumnezeu, cât sunt de înfricoșătoare lucrurile tale, pentru mulțimea puterii tale te vor linguși vrășmașii tăi. Tot pământul să se închine ție, să cânte ție, să cânte numelui Tău. Veniți și vedeți lucrurile lui Dumnezeu înfricoșător în sfaturi mai mult decât fiii oamenilor. Cel ce preface marea muscat prin râu vor trece cu piciorul. Acolo ne vom veseli de el, de cel ce stăpânește cu puterea, puterea sa veacul. Ochii lui spre neamuri privește, cei ce se răzvrătesc să nu se înalțe întru sine. Binecuvântați neamuri pe Dumnezeul nostru și face să se audă glasul laudei lui, care a dat sufletului meu viață și n-a lăsat să se clatine picioarele mele. Că ne-ai cercat pe noi, Dumnezeule, cu foc, ne-ai lămurit pe noi precum se lămurește argintul. Prinsu-ne pe noi în cursă, pus-ai necazuri pe umărul nostru. Ridicat ai oameni pe capetele noastre, trecut am prin foc și prin apă și ne-ai scos la odihnă. Intra voi în casa ta cu arderi de tot, împlini voi ție făgăduințele mele, pe care le-au rostit buzele mele și le-a grăit gura mea într-un necazul meu. Arderi de tot grase voi aduce ție cu tămâie și berbeci, îți voi jertfi boi și țapi. Veniți de auziți toți ce vă temeți de Dumnezeu și vă voi povesti câte a făcut El sufletului meu. Către dânsul cu gura mea am strigat și am lăudat cu gura mea. Nedreptate de-am avut în inima mea să nu mă audă Domnul, pentru aceasta m-a auzit Dumnezeu, luat aminte la glasul rugăciunii mele. Binecuvântat este Dumnezeu care n-a depărtat rugăciunea mea și mila Lui de la mine. Dumnezeule, milostivește-te spre noi și ne binecuvintează, luminează fața ta spre noi și ne miluiește. Ca să cunoaștem pe pământ calea ta în toate neamurile mântuirea ta, lăudate vor pe tine popoarele, Dumnezeule, lăudate vor pe tine popoarele toate. Veselească-se și să se bucure neamurile, că vei judeca popoarele cu dreptate și neamurile pe pământ le vei povățui. Lăudate vor pe tine popoarele, Dumnezeule, lăudate vor pe tine popoarele toate. Pământul și-a dat rodul său. Binecuvintează-ne pe noi, Dumnezeule, Dumnezeul nostru. Binecuvintează-ne pe noi, Dumnezeule, și să se teamă de tine toate marginile pământului. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Aleluia, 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 slavă ție, Dumnezeule. Aleluia, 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 slavă ție, Dumnezeule. Aleluia, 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 slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Să se scoale Dumnezeu și să se risipească vrășmașii lui și să fugă de la fața lui cei ce-l urăsc pe el. Precum se stinge fumul să se stingă, cum se topește ceara de fața focului,
așa să piară păcătoșii de la fața lui Dumnezeu, iar dreptii să se bucure și să se veselească înaintea lui Dumnezeu, să se desfăteze într-o veselie. Cântați lui Dumnezeu, cântați numelui Său, gătiți calea celui ce străbate pustia, Domnul este numele Lui. Și vă bucurați înaintea Lui să se tulbure de fața Lui a părintelui orfanilor și a judecătorului văduvelor. Dumnezeu este în locul cel sfânt al Lui, Dumnezeu așează pe cei singuratici în casă, scoate cu vitejie pe cei legați în obezi, la fel pe cei asupriți, pe cei ce locuiesc în morminte. Dumnezeule, când mergeai Tu înaintea poporului Tău, când treceai Tu prin pustie, pământul s-a cutremurat și cerurile s-au topit și Sinaiul s-a clătinat de fața Dumnezeului lui Israel. Ploaie de bunăvoie vei osebi, Dumnezeule, moștenirii Tale. Ea a slăbit, dar Tu ai întărit-o. Vietățile Tale locuiesc în ea. Într-o bunătatea Ta, Dumnezeule, purtată ai grijă de cel sărac. Domnul va da cuvânt celor ce binevestesc cu putere multă. Împăratul puterilor poporului iubit va împărți prăzile. Dacă veți dormi în mijlocul moștenirilor voastre, aripile voastre argintate vor fi ca ale porumbiței și spatele vostru va străluci ca aurul. Când împăratul cel ceresc va împrăștia pe regii în țara sa, ei vor fi albi ca zăpada pe Sermon. Muntea lui Dumnezeu este muntele Vasan, munte roditor, munte gras, munte închegat. Pentru ce munți cu piscuri pismuiți, muntele în care a binevoit Dumnezeu să locuiască în el? Pentru că va locui în el până la sfârșit. Carele lui Dumnezeu sunt mii de mii, mii sunt cei ce se bucură de ele. Domnul în mijlocul lor pe Sinai, în locașul cel sfânt. Suitu-te la înălțime, robit ai robia, luat ai darul de la oameni, chiar și cu cei răzvrătiți ai îngăduit a locuii. Domnul Dumnezeu este binecuvântat. Binecuvântat este Domnul zi de zi să sporească între noi Dumnezeul mântuirii noastre. Dumnezeul nostru este Dumnezeul mântuirii și ale Domnului Dumnezeu sunt ieșirile morții. Dar Dumnezeu va sfârâma capetele vrășmașilor săi, creștetul părului celui ce umblă într-o greșelile lor. Zisa Domnul, din Vasan îi voi întoarce, întoarce voi pe vrășmașii tăi din adâncurile mării, pentru ca să se afunde piciorul tău în sânge și limba câinilor tăi în sângele vrășmașilor tăi. Văzut am, Dumnezeule, intrarea ta, văzut am intrarea Dumnezeului și împăratului meu în locașul cel sfânt. Înainte mergeau căpetenile, după ei cei ce cântau din strune, în mijloc fecioarele bătând din timpane. În adunări binecuvântați pe Dumnezeu, pe Domnul din izvoarele lui Israel. Acolo era Beniamin cel mai tânăr în uimire, căpetenile lui Iuda, povățuitorilor, căpetenile Zabulonului, căpetenile Neftalimului și ziceau, poruncește Dumnezeule puterii tale, întărește Dumnezeule această lucrare pe care ai făcut-o pentru noi. Pentru locașul tău din Ierusalim îți vor aduce împărații daruri, ceartă fiarele din trestii, ceartă taurii adunați împreună cu junincele popoarelor, ca să nu fie depărtați cei care au fost încercați ca argintul. Risipește neamurile cele ce voiesc războaie, veni vor soli din Egipt. Etiopia va întinde mai înainte la Dumnezeu mâna ei. Împărățiile pământului, cântați lui Dumnezeu, cântați Domnului, cântați Dumnezeului celui ce s-a suit peste cerul, cerului spre răsărit. Iată va da glasul său glas de putere. Dați slavă lui Dumnezeu peste Israel, măreția lui și puterea lui în ori. Minunat este Dumnezeu întru sfinții lui Dumnezeul lui Israel. Însuși va da putere și întărire poporului său, binecuvântat este Dumnezeu, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Aleluia, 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 slavă ție Dumnezeule, aleluia, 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 slavă ție Dumnezeule, aleluia, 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 slavă ție Dumnezeule. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Mântuiește-mă, Dumnezeule, că au intrat ape până la sufletul meu. Afundatul m-am în oroiul adâncului care n-are fund, intrat am în adâncurile mării și furtuna m-a potopit. Ostenit am strigând, amorțit a gâdelejul meu, slăbit a ochii mei nădăjduind spre Dumnezeul meu. Înmulțitul sau mai mult decât pericapul meu cei ce mă urăsc pe mine în zadar. Întăritul sau vrășmașii mei, cei ce mă prigonesc pe nedrept, cele ce ne-am răpit pe acelea le-am plătit. Dumnezeule, Tu ai cunoscut nepriceperea mea și greșelile mele de la Tine nu s-au ascuns. Să nu fie rușinați din pricina mea cei ce te așteaptă pe Tine, Doamne. Doamne al puterilor, nici înfruntați pentru mine cei ce te caută pe Tine, Dumnezeul lui Israel. Că pentru Tine am suferit o cară, acoperită batjocura obrazului meu. Înstrăinat am fost de frații mei și străini fiilor maicii mele. Că râvna casei Tale m-a mâncat și ocările celor ce te ocărăsc pe Tine au căzut asupra mea. Și mi-am smerit cu post sufletul meu și mi-a fost spre o cară mie și m-am îmbrăcat cu sac și am ajuns pentru ei de batjocură. Împotriva mea greau cei ce ședeau în porci și despre mine cântau cei ce beau vin. Iar eu, într-o rugăciunea mea către Tine, Doamne, am strigat la Tine bineplăcut. Dumnezeule, într-o mulțimea milei Tale, auzi-mă, într-o adevărul milei Tale, mântuiește-mă din noroi ca să nu mă afund, izbăvește-mă de cei ce mă urăsc și din adâncul apelor.
Ca să nu mănânce vâltoarea apei, nici să mă înghită adânc, nici să-și închidă peste mine adâncul gura lui. Auzi-mă, Doamne, că bună este mila ta, după mulțimea durărilor tale caută spre mine. Să nu-ți întorci fața ta de la credinciosul tău când mă necălzești de grea, mă auzi. Ia aminte la sufletul meu și-l mântuiește pe el din mâine vrășmașilor mei, izbăvește. Că tu cunoști ocarea mea și rușinea mea și înfruntarea mea, înaintea ta sunt toți și ce mă necăjesc. Zdrobit a fost sufletul meu de ocări și necaz și am așteptat pe cel ce m-ar milui și nu era și pe cei ce m-ar mângâia și nu i-am aflat. Și mi-au dat spre mâncarea mea fiere și în setea mea m-au adăpat cu oțet. Facă-se masa lor înaintea lor cursă răsplătire și sminteală. Să se întunece ochii lor ca să nu vadă și spinarea lor pururea o gârbovește. Varsă peste ei urgia mâniei tale și urgia ta se cuprindă pe ei. Facă-se curtea lor pustie și locașurile lor să nu fie locuitori. Că pe care tu l-ai bătut, ei l-au prigonit și au mulțit durerea rănilor lui. Adaugă fără de lege la fără de legea lor și să nu intre într-o dreptatea ta. Ștergi să fie din cartea celor vii și cu cei drept să nu fie scriși. Sărac și îndurerea sunt eu, mântuirea ta, Dumnezeule, să mă sprijinească. Lăuda voi numele Dumnezeului meu cu cântare și voi preamări pe el cu laudă și va plăcea lui Dumnezeu mai mult decât vițelul tânăr căruia îi cresc coarne și unghii. Să vadă săracii și să se veselească, să căutați pe Dumnezeu și viu va fi sufletul vostru. Că a auzit pe cei săraci Domnul și pe cei frecați în obezea ei săi nu i-a urgisit. Să laude pe cerurile și pământul, marea și toate câte se tărăsc în ea. Că Dumnezeu va mântui Sionul și se vor zidi cetățile lui Iuda și vor locui acolo și îl vor moșteni pe el. Și seminția credincioșilor lui îl va stăpâni pe el și cei ce iubesc numele lui vor locui în el. Dumnezeule, spre ajutorul meu, ia aminte, Doamne, să-mi ajut mie, grăbește-te. Să se rușineze și să se înfrunte cei ce caută sufletul meu, să se întoarcă înapoi și să se rușineze cei ce-mi voiesc mie rele. Întoarcă-se îndată rușinați și ce-mi vrezi mie bine, bine. Să se bucure și să se veselească de tine toți și cine caută pe tine, Dumnezeule, și să zică pururea cei ce iubesc mântuirea ta, mărit să fie Domnul. Iar eu, sărac sunt și sărman, Dumnezeule, ajută-mă. Ajutorul meu și izbăvitorul meu ești Tu, Doamne, nu zăbovi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Aliluia, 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 slavă Ție, Dumnezeule! Aliluia, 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 slavă Ție, Dumnezeule! Aliluia, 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 slavă Ție, Dumnezeul nostru, slavă Ție! Iar și iar pace Domnului să ne rugăm, Doamne, apără, mântuiește, minuiește și ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Doamne, miluiește! Prea sfântă, curată, prea binecuvântată, slăvită, slăvina noastră, de Dumnezeu născătoarea și pururea Fecioara Maria, cu toți sfinții să o pomeni. Prea sfântă, născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Pe noi înșine și unii pe alții și toată viața noastră lui Hristos Dumnezeu să o dă. Ție, Doamne! A Ta este stăpânirea și a Ta este părăția și puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne, stringă-Te către Tine, auzi-mă, auzi-mă, Doamne. Doamne, strigă-Te către Tine, auzi-mă,
Doamne, straje curimele și ușe de îngrădire împrejurul bozelor mele. Să nu abați inima mea spre cuvinte de vicleșug, ca să-mi dezvinovățesc păcatele mele. Oamenii cei ce fac fără de lege și nu mă mai însoți cu aleșii lor. Cârta-mă va dreptul cu milă și mă va mustra, iar unde lenul păcătoșilor să lungă capul meu. Încă și rugăciunea mea este împotriva vrerilor lor, prăbușească-se de peste încă judecătorilor. Auzise vor graiurile mele că s-au îndulcit ca o brazdă de pământ, s-au rupt pe pământ, risipitul sau oasele lor străiat. Doamne, Doamne, ochii mei spre Tine am nădăjduit să nu-i sufletul meu. Păzește-mă de cursa pe care mi-o pus-o mie și de sfintenile celor ce fac fără de lege. Că deavor mea lor păcătoși, ferii sunt pe până ce voi trece. Cu glasul meu către Domnul l-am strigat, cu glasul meu către Domnul m-am rugat. Să voi înaintea Lui rugăciunea mea, necazul meu înaintea Lui voi spune. Când lipsea dintr-o mine Duhul meu, Tu ai cunoscut cărările mele. În calea aceasta în care am umblat, ascunsă puse mie. Luat-am seama de-a dreapta și i-am privit și nu era cine să mă cunoască. Ierita fugă de la mine și nu este cel ce caută sufletul. Strigat-am către Tine, Doamne, zis-am, Tu ești nădejdea mea, partea mea ești în pământul celor vii. Ia-minte la rugăciunea mea, când m-am smerit foarte. Izbăvește-mă de cei ce mă prigonesc, că s-au întărit mai mult decât mine. De Te vei uita, fără de legi, Doamne, Doamne, cine va suferi, că la Tine este milostivirea. Păcând noi dragostea mâncare, cu post să înfrânăm patimile și să ne sârguim a fi credincioși, a viețui cu bună plăcere lui Dumnezeu, celui ce s-a înălțat pe cruce pentru noi și cu sulița a fost împuns în coasta sa, ca să ne împărtășim de desfătarea cea mai bună și veșnică, slăvim pe Mântuitorul sufletelor noastre. Pentru numele Tău Te-am așteptat, Doamne, așteptat-a sufletul meu spre cuvântul Tău, nădăjduit-a sufletul meu în Domnul. Prin mâncarea din pom am aflat moarte de demult, iar acum prin cruce am dobândit viață, să omorâm dar pornirile patimilor noi credincioșii și să rugăm pe Făcătorul de bine al tuturor să ajungem la învierea cea mântuitoare, luminați fiind cu faptele dumnezeiești și împodobiți cu virtuți, slăvind pe Mântuitorul sufletelor noastre. Din
straja dimineții până noapte din straja dimineții, să nădăjduiască Israel în Domnul. Lăudă crucea ta, Doamne, cea purtătoare de viață și sfintele pătimiri ale trupului tău, cele pentru noi, sulița, junghierea, ocările, scuipările, lovirile cu palma și bătăile cu pumnul, haina cea de porfiră și cununa cea împletită de spini, prin care, scăpându-ne din blestem, ne-ai izbăvit pe toți. Pentru aceasta te rugăm pe tine, dă-ne să săvârșim cu pace vremea postului. Că la Domnul este mila și multă mântuire la El, și El va izbăvi pe Israel din toate, fără de legile Lui. Strălucită astăzi ca soarele dumnezeiască pomenirea Ta, luminând pe cei credincioși, strălucind în lume cu lumină dumnezeiești, ca fericite Simeon, alungând negura patimilor și întunericul demonilor. Pentru aceasta te fericim și în toți anii te cinstim, ca pe un luminător a toată lumea și ca pe un rugător prea fierbinte. Lăudați pe Domnul de neamurile, lăudați-L pe El toate popoarele. Înțelepțește câștigând cele cerești în locul celor pământești și în locul celor trecătoare pe cele netrecătoare. Bucurându-te, ai primit răspătire în locul mărire cele stricăcioase pe cele stricăcioase și drept coroane ale chinurilor, ale rănilor de tot felul, curțile împărătește ale lui Dumnezeu, cele mai presus de cuvânt, în care și veselindu-te împreună cu cei ce i-au pătimit cu tine, roagă-te pentru toți cei care cu credință te laudă, cinstite Simeon. Că s-a întărit mila Lui peste noi și adevărul Domnului rămâne în veac. Cu săceata cuvintelor tale ai rănit adunările călcătorilor de lege, mucenice Simeon. Pentru aceasta norii cerurilor au dat glas, cetele încerilor au lăudat răbdarea nevoințelor tale. Drept aceea și noi toți, veselindu-ne cu credință, prăznuim sfânta adormirea Ta, slăvim pe Mântuitorul. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecii. Stăpâne Iisuse, văzându-te pe tine, Fecioara și Maica ta, răstignit pe cruce și pătimir de bunăvoie primind, a strigat, vai mie prea dulce lemne,
și prin milosârdia ta pe toți ai mântuit din stricăciune. Lumină lină a Sfintei Slave a Tatălui Ceresc, Celui fără de moarte, a Celui Sfânt și Fericit, Iisuse Hristoase, venind la apusul soarelui, văzând lumina cea de seară, lăudăm pe Tatăl, pe Fiul și pe Sfântul Duh Dumnezeu. Vrednic ești în toată vremea, pentru această lume te slăvește. Să luăm aminte, pace tuturor. Și și s-a zidit pământul și lumea din veac și până-n veac ești Tu. Doamne, scăpare Te-ai făcut nouă în neam și în neam. Doamne, scăpare Te-ai făcut nouă în neam și în neam. Înțelepciune. De la face recit fosta cuvântul Domnului către Avram noaptea în vedenie și a zis: Nu te teme, Avrame, că Eu sunt scutul tău și răsplata ta va fi foarte mare. Iar Avram a răspuns: Stăpâne, Doamne, ce ai să-mi dai? Că iată, eu am să mor fără copii și cârmuitor în casa mea este Eliezer din Damasc. Apoi Avram a adăugat: De vreme ce nu mi-ai dat fii, iată, sluga mea va fi moștenitor după mine. Și îndată s-a făcut cuvântul Domnului către el și a zis: Nu te va moșteni acela, ci cel ce va răsări din coapsele tale, acela te va moșteni. Apoi l-a scos afară și i-a zis: Privește la cer și numără stelele, de le poți număra. Și a adăugat: Atât de mulți vor fi urmașii tăi. Și a crezut Avram pe Domnul și s-a socotit aceasta ca dreptate și i-a zis iarăși: Eu sunt Domnul care te-a scos din Urul Caldeii ca să-ți dau pământul acela de moștenire. Și a zis Avram: Stăpâne, Doamne, după ce voi cunoaște că îl voi moșteni. Iar Domnul i-a zis: Gătește-mi o junică de 3 ani, o capră de 3 ani, un berbec de 3 ani, o turturică și un pui de porumbel. Și a luat Avram toate aceste animale, le-a tăiat în două și a pus bucățile una în fața alteia, iar păsările nu le-a tăiat. Și năvăleau păsările răpitoare asupra trupurilor, iar Avram le-a alungat. La sfințitul soarelui a căzut peste Avram somn greu și iată, l-a cuprins întuneric și frică mare. Atunci a zis Domnul către Avram: Să știi bine că urmașii tăi vor priveci în pământ străin, unde vor fi robiți și apăsați 400 de ani. Dar pe neamul acela căruia ei vor robi, îl voi judeca eu și după aceea ei vor ieși să vină aici cu avere multă. Iar tu vei trece la părinții tăi în pace și vei fi îngropat la bătrâneți fericite. Ce să luăm aminte! Cel ce locuiește în ajutorul celui preaînalt, pentru acoperământul Dumnezeului cer.
Căci Domnului, sprijinitorul meu ești Tu și scăparea mea. Cel ce locuiește în ajutorul celui prea înalt, pentru acoperimentul Dumnezeului cerului se va sălășlui. Cel ce locuiește în ajutorul celui prea înalt, pentru acoperimentul Dumnezeului cerului se va sălășlui. Citire. Să luăm aminte. Buzele celor înțelepți răspânde știința, iar inima celor nebuni nu. Jertfa celor fără de lege este urăciune înaintea Domnului, iar rugăciunea celor drepți este plăcerea Lui. Calea celui nelegiuit este urăciune înaintea Domnului, dar El iubește pe cel ce umblă după dreptate. O certare aspră capătă cel ce părăsește cărarea. Cel ce urgisește mustrarea va fi. Iadul și adâncul sunt cunoscute Domnului, cu atât mai vârtos inimile fiilor oamenilor. Celui batjocoritor nu-i place dojana, de aceea el nu se îndreaptă spre cei înțelepți. O inimă veselă înseninează fața, iar când inima e tristă și duhul e fără de curaj. Inima înțeleaptă caută știința, iar gura celor nebuni se simte mulțumită cu nebunia. Toate zilele celui sărac sunt rele, dar inima mulțumită este un ospăț necurmat. Mai bine puțin într-o frica lui Dumnezeu decât vistierie mare și tulburare multă. Mai mult face o mâncare de verdețuri și cu dragoste decât un bou îngrășat și cu ură. Omul mânios ațâță cearta, pe când cel domol liniștește aprinderea. Calea celui leneș e ca un gard de sfin, iar calea celui silitor e netedor. Învrednicește-ne, Doamne, în seara aceasta, fără de păcat, să ne păzim noi, binecuvântate și Doamne, Dumnezeul părinților noștri și lăudat și preaslăvit este numele Tău în veci. Amin. Fie, Doamne, mila Ta spre noi, precum am nădăjduit întru Tine. Binecuvântate și Doamne, învață-ne îndreptările Tale, binecuvântate și Stăpâni. Stăpâne, înțelepțește-ne cu îndreptările Tale, binecuvântate și Sfinte, luminează-ne cu îndreptările Tale. Doamne, mila Ta este în veac, lucrurile mâinilor Tale nu retrece cu vederea Ție, se cuvine laudă Ție, se cuvine cântare, Ție slavă, se cuvine Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Să plinim rugăciunea noastră cea de seară, Domnului. Doamne, miluiește! Abră, mântuiește, miluiește și ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Doamne, miluiește! Și la toate desăvârșite sfânte în pace și fere de păcaterea Domnul să cere. De Doamne! Pace, credincios, călăuzitor, păzitor al sufletelor și al trupurilor noastre de la Domnul să cere. De Doamne! Mile și iertare pentru păcatele și greșelile noastre de la Domnul să cere. De Doamne! Și nebunește bolos sufletelor noastre și pace lumii de la Domnul să cere. De Doamne! Cealaltă vremea vieții noastre, în pace și într-o pocăință o săvârșit de la Domnul să cere. Și creșinesc vieții noastre fără durere, neînfruntat în pace și răspuns bun la înfricoșătoarea judecată a lui Hristos să cere. Da, Doamne! Pedrea sfântă, curată, prea binecuvântată, slăvită, stăpâna noastră de Dumnezeu născătoare și pururea Fecioară Maria cu toți sfinții pomenindu-o. Sfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne! Pe noi înșine și unii pe alții și toată viața noastră lui Hristos Dumnezeu să o dă. Ție, Doamne! Că bun și viitor de
și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pace tuturor și Duhului Tău. Ca vedere noastre, Domnului, să le plecăm. Ție, Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Împins fiind de patim eu ticălosul, m-am prăbușit de la calea ta cea dreaptă în prăpastie. Și adunându-se levitul și preotul m-au iar Tu, Hristoase-i mai miluit și cu arma crucii Tale, rupind zapisul păcatului, m-ai luminat cu nepătimirea și m-ai făcut împreună șezător cu Tatăl. Pentru aceasta grăiesc Cel ce ești necuprins de mine. Către Tine, Cel ce locuiești în cer, am ridicat ochii mei. Din Ierusalim m-am pogorât alunecând de la poruncile Tale, cele scrise în el pentru neamuri. Și în Ierihon, mergând de bunăvoie, urmând celor ce au fost în el, care au fost dați de demult de Tine spre ucidere poporului Tău, pentru răutatea lor și pentru neascultare. M-am dat patimilor celor sticătoare ca unor tâlhari, de care rănit fiind și mai mult mort rămânând, Cel ce ți-ai rănit trupul de bunăvoie cu peiroanele și cu sulița, pentru păcatul oamenilor și ai săvârșit mântuirea cea de obște prin cruce în Ierusalim. Tămăduiește-mă, Doamne, și mă mântuiește. Miliește-ne pe noi, Doamne, miliește-ne pe noi, că mult ne-am săturat de făimare, că prea mult s-a săturat sufletul nostru de ocara celor îndestulați și de defăimarea celor mândri. Mucenicii Tăi, Doamne, uitând cele din viață și nebăgând seamă de chinuri pentru viața ce va să fie, aceleia s-au făcut moștenitori. Pentru aceasta împreună cu îngerii se bucură, cu rugăciunile lor dăruiește poporului Tău mare milă. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne, când Te-a văzut soarele pe cruce răstignit, pe Tine soarele dreptății razele și-a ascuns, și luna și-a schimbat lumina într-un tuneric, iar Maica Ta, cea cu totul fără prihană, la inimă s-a rănit.
lasă pe robul tău, stăpâne, după cuvântul tău în pace. Că păsură ochii mei mântuirea ta pe care ai pregătit-o înaintea feței tuturor popoarelor. Lumină spre descoperire neamurilor și slavă poporului tău, Israel. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miliește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miliește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miliește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Preasfântă Treime, miliește-ne pe noi. Doamne, curățește păcatele noastre. Stăpâne, iartă fratelicele noastre. Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău. Doamne, miliește, Doamne, miliește, Doamne, miliește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău. Vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne o nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită. Cine izbăvește de cel viclean? A Ta este împărăția și puterea și slava, a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Născătoare de Dumnezeu, Fecioară, bucură-te, ceea ce ești plină de har, Marie, Domnul este cu tine. Binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul pântecelui. Ai născut pe Mântuitorul sufletelor noastre. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, Botezătorule al lui Hristos, pe noi toți ne pomenește, ca să ne izbăvim de fără de legile noastre, că ție s-a dat har a te ruga pentru noi. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Rugați-vă pentru noi, Sfinților Apostoli și toți Sfinții, ca să ne izbăvim de primejdii și de necazuri, că pe voi, ca folositori, către Mântuitorul v-am câștigat. Sub milostivirea Ta scăpăm, Născătoare de Dumnezeu, rugăciunile noastre nu le trece cu vederea din nevoi, ci din primejdii ne izbăvește pe noi una curată și binecuvântată. Doamne, miliște, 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 Doamne, miliște. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Ceea ce ești mai cinstită decât Ierovim și mai slăvită fără de asemănare decât Serafim, care fără stricăciune pe Dumnezeu cuvântul ai născut, pe Tine cea cu adevărat născătoare de Dumnezeu te mărim. Pentru numele Domnului binecuvintează, Părinte. Ceea ce este binecuvântat, Hristos Dumnezeu nostru, totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Împărate Ceresc, pe credinciosul nostru popor ocrotește-L, credința o întărește pe cei răi, îi îmblânzește, lumea o împacă, sfânt locașul acesta bine îl păzește. Pe cei mai înainte răposați părinții și frații noștri în locașurile drepților îi așează și pe noi într-o mărturisire și pocăință ne primește ca un bun și de oameni iubitor. Doamne și Stăpânul vieții mele, Duhul trândăvii al grijii de multe, al iubirii de stăpânie și al grăirii în deșert, în umilda mie.
Iar Duhul curăției al Domnului smerit, al răbdării și al dragostei, dăruiește-L mie slugii tale. Așa, Doamne Împărate, dăruiește-mi ca să-mi văd greșelile mele, să nu sunt despre fratele meu, ca binecuvântat ești în vecii vecilor. Amin. Dumnezeule, milostiv, fii mie păcătosul, Dumnezeule, curățește-mă pe mine păcătosul. Cel ce mai zidit, Dumnezeule, mântuiește-mă, fără de număr am greșit, Doamne, iartă-mă. Dumnezeule, milostiv, fii mie păcătosul, Dumnezeule, curățește-mă pe mine păcătosul. Cel ce mai zidit, Dumnezeule, mântuiește-mă, fără de număr am greșit, Doamne, iartă-mă. Dumnezeule, milostiv, fii mie păcătosul, Dumnezeule, curățește-mă pe mine păcătosul. Cel ce m-a zidit, Dumnezeule, mântuiește-mă, fără de număr am greșit, Doamne, iartă-mă. Doamne și Stăpânul vieții mele, Duhul trândăvii al grijii de multe, al iubirii de stăpânie și al grăirii de șer, nu mi-l da mie. Iar Duhul curății al gândului smerit, al răbdării și al dragostei, dăruiește-mi mie slugii tale. Așa, Doamne Împărate, dăruiește-mi ca să-mi văd greșelile mele, să nu sunt despre fratele meu, că binecuvântat ești în vecii vecilor. Amin. Preasfântă Treime, Stăpânie de o ființă, împărăție nedespărțită, ceea ce ești pricina tuturor bunătăților, binevoiește și pentru mine păcătosul, întărește și înțelepțește inima mea și șterge toată întinarea mea. Luminează gândul meu ca totdeauna să te slăvești, să te laud și să mă închin ție și să zic unul Sfânt, unul Domn Iisus Hristos, într-o slavă lui Dumnezeu Tatăl. Amin. Fie numele Domnului binecuvântat de acum și până în veac. Fie numele Domnului binecuvântat de acum și până în veac. Fie numele Domnului binecuvântat de acum și până în veac. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Binecuvântat voi pe Domnul în toată vremea, pururea lauda lui în gura mea. În Domnul se va lauda sufletul meu, să audă cei plânși și să se veselească. Slăviți pe Domnul împreună cu mine și să înălțăm numele Lui împreună. Căutat am pe Domnul și m-a auzit și din toate necazurile mele m-a izbăvit. Apropiați-vă de El și vă veți lumina și fețele voastre nu se vor rușina. Săracul acesta striga și Domnul a auzit pe el și din toate necazurile lui l-a izbăvit. Străjuiva Îngerul Domnului împrejurul celor ce se tem de el și îi va izbăvi pe ei. Gustați și vedeți că bun este Domnul. Fericit bărbatul care nădăjduiește în el. Temeți-vă de Domnul toți sfinții lui că n-au lipsă cei ce se tem de el. Bogați au sărăcit și au flămânzit. Iar cei ce-L caută pe Domnul nu se vor lipsi de tot binele. Veniți, fiilor, ascultați-mă pe mine, frica Domnului vă voi învăța pe voi. Cine este omul cel ce voiește viață, care iubește să vadă zile bune? Oprește-ți limba de la rău și buzele tale să nu grăiască micleșug. Ferește-te de rău și fă bine, caută pace și urmează pe ea. Ochii Domnului spre cei drept și urechile Lui spre rugăciunea lor, iar fața Domnului spre cei ce fac rele ca să piară de pe pământ pomenirea lor, strigat-au drepții și Domnul i-a izbăvit și din toate necazurile lor i-a izbăvit. Aproape este Domnul de cei miliți la inimă și pe cei smeriți cu Duhul i-a mântuit. Multe sunt necazurile dreptilor și din toate cele i-a izbăvit pe ei Domnul. Domnul păsește toate oasele lor, niciunul din ele nu se va zdrobi. Moartea păcătoșilor este cumplită și cei ce urăsc pe cel drept vor greși. Mântui va Domnul sufletele robilor săi și nu vor greși toți cei ce nădăjduiesc în El. Vine se cu adevărat să te fericim pe tine, născătoare de Dumnezeu, cea pururea fericită și prea nevinovată și Maica Dumnezeului nostru. Ceea ce ești mai cinstită decât eruvimii, și mai slăvită fără de asemănare decât serafimii, care fără stricăciune pe Dumnezeu cuvântul ai născut, pe tine cea cu adevărat născătoare de Dumnezeu te mări. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Părinte, binecuvintează! Hristos adevărat, frumos, Dumnezeu, pentru rugăciunile prea curate, Maicii sale, cu puterea acestei veci de viață, întrupare cu rugăciunile Sfinților Împărați și tocmai cu Apostolul Cinstit Constantin și Elena, obrăditorii acestei Sfinte Catedrale, ale Sfântului Preacuviosului Părintele nostru, Dimitrie cel Nou, Făcătorul din Unocrotitorul Bucureștilor, ale Sfântului Erar Nectare de la Eghina, Vindecătorul de boli și Făcătorul de minuni, ale Sfântului Sfințit Mucenic, Simeon, Episcopul Perse și ale celor dinpreună cu dânsul, la pe o pomenire o săvârșim, ale Sfinților și Dreptilor Dumnezeu și Părinții Achim și Ana și pentru ale tuturor Sfinților.
să ne miluiască și să ne mântuiască pe noi, ca un bun și de oameni iubitor. Amin. Pentru rugăciunile Sfinților părinților noștri, Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeu nostru, miluiește-ne pe noi. Amin.